Imaginează-ți să dai de o fetiță de care s-a profitat într-un mod atât de brutal încât îi poți vedea spinarea printre picioare. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribil criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. În cazul de astăzi vorbim despre o fetiță de 7 anișori, deci dacă sunteți sensibili și vreți să vă prioritizați sănătatea psihică, vă rog să dați skip la videoclipul de astăzi. Dacă rămâneți aici, vă rog frumos să puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Ne ducem în Etiopia, mai exact pe lângă statul Tigray din estul Africii și o avem pe Heaven Awot, o fetiță de 7 anișori, născută în septembrie 2016. Ea trăia împreună cu sora ei care avea 3 anișori, mătușa ei care avea 15 ani și mama ei pe nume Adeba. Adeba noastră era o asistentă medicală instrumentară și e practic acea asistentă care lucrează în sălile de operație. În zilele în care trebuia să plece la muncă își lăsa fiicele în grija rudelor și o să vă explic mai acuș cum stă situația, dar când venea acasă obosită după un shift de 14 ore, lumina zilei era atunci când își vedea fetița că sărea în brațele ei. Heaven era un suflet minunat, îi plăcea să râdă și își iubea mama enorm. Faza este că Heaven a fost învățată de mică ce înseamnă greul în viață și nu mă refer la faptul că mami nu i-a cumpărat o jucărie sau mami nu i-a cumpărat cerealele preferate, vorbim de estul Africii, Tigray mai exact, și acolo avem foarte multe operațiuni teroriste și conflicte militare. Din anii 2020 până în 2022 a fost o tensiune foarte mare în țară și până în 2025 avem foarte multă tensiune politică care a dus efectiv la foamete și moartea cetățenilor nevinovați. Eu v-am explicat mai scurt ce se întâmplă acolo, dar e ceva rău de tot, iar tatălui Heaven era un cetățean din Tigray care a fost luat prizonier de federali și după ce a fost eliberat a fugit și le-a lăsat pe cele 3 singure să se descurce. Ele locuiau în această curte și să vă explic așa puțin cum funcționează treaba acolo. De obicei avem un proprietar care are o casă și în aceeași curte avem mai multe căsuțe care sunt date spre închiriere. De obicei avem membrii familiei sau prieteni foarte vechi care stau toți în aceeași curte și o chestie care se întâmplă acolo foarte des este că în momentul în care unul din adulții care stau în aceeași curte nu are un job sau trebuie să stea acasă în acea zi, toți ceilalți adulți știu că este ok să își lase copiii acasă pentru că acel adult care stă acasă o să aibă grijă de toți. Toți sunt în siguranță. Iar curtea în care stătea Adebea noastră împreună cu cele 2 fetițe și cu sora ei de 15 ani era deținută de un bărbat pe nume Getnet, iar soția lui Getnet era rudă cu Adebe. O altă paranteză pe care țin să o fac este că de obicei în acea curte se află o toaletă sau 2 care se află în împrejurime pe la mijlocul căsuțelor, să spunem așa. Așa ajungem în august 2023 când Adebea noastră a plecat la muncă lăsându-și cele 2 fete în grija soției lui Getnet. Adebea ajunge la muncă, ok? Ea este asistentă medicală instrumentară, ține minte, lucrează în sala de operație și are o zi destul de lungă, o zi destul de grea și în momentul în care ajunge în sala de operație, telefonul ei începe să sună. Nu poate să se atingă de el pentru că are treabă, da, este în sala de operație, dar o altă asistentă ridică telefonul și răspunde. Adebe trebuie să vină neapărat acasă pentru că Heaven, fata ei de 7 anișori, este bolnavă. A văzut-o în dimineața aia, Heaven nu avea absolut nimic. Heaven nu este genul de fetiță care se îmbolnăvește destul de repede. Cum adică fata mea este bolnavă? Bineînțeles că Adebe pleacă de la muncă, ia un taxiu și când ajunge acasă, Heaven este de negăsit. Întreabă în stânga și în dreapta, niciun adult nu este în împrejurime, nici măcar soția lui Getnet care trebuia să aibă grijă de Heaven nu este acolo. Singura persoană adultă care se află acolo este Getnet însuși, proprietarul acelei curți. Adebe întreabă în stânga și în dreapta, hei, unde este Heaven? Am înțeles că este bolnavă, de ce m-ați chemat acasă? Îl întreabă pe Getnet, Getnet, ce se întâmplă? Getnet este foarte agitat, se comportă destul de ciudat, își bagă mâinile în buzunar și le scoate, cumva freacă din palme și îi spune într-un final săracei femei că fata ei se află la un templu budist. Este o zonă destul de religioasă, ok, de obicei dacă o persoană este bolnavă sau are nevoie de ajutor, este dusă la un templu budist ca preoții, cred că nici măcar nu știu dacă sunt preoți acolo, ca oamenii să se roage pentru această persoană și să încerce să o facă bine. Ok, Getnet, spune-mi care templu, unde se află fiica mea, m-ați chemat, nu o găsesc, efectiv nu o găsesc. Într-un final, Getnet o ia de mână pe Adebe și o duce la acest templu budist.
În momentul în care ajunge la acel templu, o găsește pe fata ei care era rece la atingere și arăta în ultimul hal, nici măcar nu mai puteai recunoaște la față. Ok, ce s-a întâmplat? Îmi spune cineva ce s-a întâmplat? De ce fata mea de 7 anișori nu mai respiră? Ce să vedeți de fapt ce s-a întâmplat în acea zi? Aparent, Heaven s-ar fi cățărat pe o bară de lemn care era pusă de obicei deasupra ușii unde se mai jucau copilașii din când în când și a căzut de acolo și într-un mod tragic și-a pierdut viața. Adebe se trezește la spital cu fiica ei și așteaptă deja rezultatele autopsiei. Ceva nu este ok cu ea. Dacă a căzut de pe bară, de ce nu are vreun os rupt? Dacă a căzut de pe bară într-un mod fatal, da, care a lăsat-o fără suflare, nu ar trebui să aibă o lovitură puternică, nu știu, la cap de a murit instant? Trebuie să vă aduc la cunoștință că această bară, să zicem, era maxim la undeva 1,80 m înălțime. Această fetiță avea 1,20 m. Dacă s-ar fi cățărat pe acea bară, ar fi căzut de la maxim o jumătate de metru pe jos. Era aproape imposibil ca această fetiță să moară în astfel. În timpul autopsiei, Adebe, care este asistentă medicală, se uită la fiica ei și realizează instant că fata ei a fost ucisă cu sânge rece și înainte să fie ucisă, a fost agresată intim. În momentul în care fetița a fost dezbrăcată ca să realizeze gravitatea situației, între picioarele ei nici măcar nu mai puteai vedea un organ, vedeai direct șira spinării. Avea tăieturi pe tot corpul și păreau inițial a fi tăieturi de la o căzătură. Ok, ar fi căzut pe niște pietre, s-ar fi lovit de ceva, dar după, dacă te uitai atent, puteai vedea că acele tăieturi au fost făcute cu o lamă. Lucrul care a confirmat că această fetiță nu a murit într-un mod accidental erau cele 5 urme de degete din jurul gâtului. Totuși, îi lipsește un papucel. Unde se află celălalt papucel? Toată lumea o minte pe această femeie, ok? Adebe știe că fata ei nu a murit într-un mod accidental, însă toată lumea din jurul ei pare să îi spună că, hei, fata ta a căzut de pe această bară, fata ta s-a lovit, este pur și simplu un accident, copiii se joacă și se mai întâmplă. Până să ajungem la rezultatele autopsiei, trebuie să vă spun ce s-a întâmplat de fapt în acea dimineață. Țineți minte că Heaven a fost lăsat în grija soției lui Getnet, doar că ea a trebuit să plece, dar nu este problemă pentru că Getnet este acasă, ok? Getnet poate să aibă grijă nu numai de cei 3 copilași ai lor, țin să menționez că aveau 3 copilași împreună, dar și de Heaven și surioara ei și de mătușa lor care are 15 ani. Avem un adult? Suntem safe. Heaven trebuie să meargă la baie în jur de ora 10 dimineața și se duce la mătușa ei care are 15 ani să îi dea un bidonaj cu apă, pentru că a fost învățată că atunci când merge la baie trebuie să își ia acest bidon cu apă ca să se spele acolo jos. Heaven pleacă către baie, dar nu se mai întoarce. Bineînțeles că mătușa ei a crezut că a rămas afară să se joace cu ceilalți copilași din zonă, dar nimeni nu s-a așteptat la ceea ce urma să se întâmple în momentul în care această fetiță a dispărut. Getnet a ademenit-o pe Heaven într-o zonă retrasă și imediat a început să profite de corpul ei în cel mai brutal mod. Și ca să se asigure că ea nu va țipa, a pregătit un bidon cu apă, nisip și pietricele, practic o amestecătură de ciment, și l-a băgat pe gâtul fetei. Am mai vorbit despre abuz intim între un bărbat în toată firea și un corp atât de mititel. Știm cu toții că organele dinăuntrul fetiței nu au rezistat forței și unul câte unul au început să cedeze. Ca să înțelegeți cât de brutal a fost acest psihopat, că nici măcar nu mai pot să-l numesc bărbat, toată partea din față și toată partea din spate a zonei intime a ajuns să fie o gaură foarte mare, efectiv s-au unit. A lăsat-o fără uter, la modul că dacă te uitai între picioarele celei mici, puteai să vezi direct spinarea. I-a scos spinarea la vedere. Spre surprinderea lui Getnet, un lucru care mă sfâșie teribil, Heaven încă se ținea în viață, încă se lupta să respire, se lupta să supraviețuiască, așa că el a venit cu brilianta idee să o strângă de gât, dar ea era atât de mititică încât nici măcar nu avea nevoie de 2 mâini. O ține lipită de pământ cu o singură mână și începe să numere. 1, 2, 3, 4. Heaven a decedat. Nici măcar nu a avut nevoie de mai mult de 10 secunde, pentru că vorbim despre un corp atât de mititel. De obicei, un adult are nevoie de cel puțin 2 minute să fie strâns de gât ca să își dea ultima suflare și aici omul ăsta n-a trecut nici măcar de 10 secunde. Ok, Getnet, ce facem? Ți-ai satisfăcut plăcerile morbide. Cum scăpăm de acest corp? Nu
nu scăpăm. Asta este soluția, nu scăpăm. Ne prefacem că a fost un accident. El a plănuit toată această crimă, ok? Avea o găleată cu apă și clor și a luat corpul fetiței care era atât de mică, avea 1,20 m, avea 7 anișori, dar era atât de mititică încât părea a fi o fetiță de 5 anișori. Nu a luat găleata cu apă să o toarne peste corpul ei, a luat corpul fetiței și l-a băgat în găleată ca să îl spele. Bineînțeles că după ce a scos-o din găleată, a luat o eșarfă care era la uscat, fiind eșarfa mamei sale, i-a șters corpul și a îmbrăcat-o la loc cu hăinuțele ei. Era cât de cât curată, dar a rămas cu urme de lichide roșii în zona intimă. Ok, GetNet, care este planul? Ne prefacem că această fetiță s-ar fi jucat la această bară și ar fi căzut pe jos, dar trebuie cumva să înscenăm toată treaba asta. Așa că a luat o lamă și a tăiat-o pe față, pe picioare, pe mâini, ca și cum s-ar fi zgăriat. Și gândiți-vă că s-a dus până în punctul în care a luat o eșarfă, a legat-o de acea bară, pentru că lucrul ăsta îl făceau de obicei copiii, făceau un fel de leagăn și să se dea pe acea eșarfă, ok? A legat această eșarfă, a luat trupul fetiței și l-a pus sub această bară la intrarea în casa lui Adebe să își găsească propria fiică pe jos. Și faza este nu numai că propria familie o va găsi acolo, dar și restul vecinilor, ca să nu avem prea puțini suspecți, ok? Să avem mult mai mulți martori și să fie mult mai mulți suspecți în punctul ăla. Ne întoarcem la autopsie, ok? Tot ce era înăuntru lui Heaven din zona intimă, efectiv era distrus, nu mai puteai vedea absolut nimic din ce se întâmplă acolo. Și doctorii i-au spus lui Adebe că dacă fetița ei nu murea din cauza strangulării, avea să moară din cauza hemoragiei interne. Adebe a dat un interviu mai târziu la televizor unde a arătat poze cu corpul fetiței și a declarat că totul a fost atât de brutal încât nu mai puteai vedea uterul și aceste poze sunt pe internet. Aceste poze au fost date la televizor. Țineți minte lucrul ăsta, vă rog frumos. አስክሬም ሁለቱን የተጠቀመው አየው ማህፀኗ ጀርባችን ያለው አጥንት ስጋ ብቻ ነው የሚታየው አየው ማህፀኗ የለም ፍንዲጧንም ተመሳሳይ ደም ለብሷን ዙሪያው በሙሉ Ok, acum noi știm că GetNet este criminalul și Adebe știe că fata ei a fost ucisă cu sânge rece, însă doctorii nu sunt atât de siguri. Autoritățile nu sunt atât de sigure că această fetiță merită justiție. Ne întoarcem înapoi la momentul în care Adebe ajunge acasă de la muncă și îl găsește pe GetNet, care este foarte, foarte agitat, ok? Prima suspiciune, primul indiciu că acest bărbat este cel care a comis această crimă oribilă. Și el a venit cu Adebe la autopsie și în continuu își băga mâinile în buzunar și le scotea de acolo. Era transpirat, era agitat, se plimba în stânga și în dreapta și înainte ca autopsia să înceapă, doctorii știau doar că Heaven a căzut de pe o bară, da? Nimeni din cameră nu știa de fapt că această fată a fost agresată intim. Încă nu au verificat-o pe tot corpul. GetNet încearcă să se strecoare în cameră, dar a fost dat afară, în camera în care se performa autopsia. A fost dat afară și cumva doctorii erau, ceva este în neregulă cu acest bărbat. Iar una din asistente s-a dus după GetNet să îl audă, să vadă ce se întâmplă și îl aude pe acest psihopat cum scoate telefonul, sună pe cineva și spune următorul lucru. Da, sunt la spital, o fată din familie a fost agresată și ucisă. GetNet, tu de unde știi că această fată a fost agresată și ucisă dacă nimeni din încăpere, nici măcar mama ei încă nu știa că fata ei a trecut prin acest lucru? Doctorii au chemat poliția, iar GetNet este arestat. Ei, totul este bine și frumos și îl arestează până când vor duce investigația până la capăt și să vedem dacă acest bărbat va fi găsit vinovat. Autoritățile intră în casa lui GetNet și găsesc celălalt papucel lipsă. E clar ce s-a întâmplat, ok? Este clar ce s-a întâmplat. GetNet este în arest. Încercăm să deslușim misterul, investigația începe. Trece o zi, trec 2 zile, iar în a 3-a zi celula în care GetNet era ținut este goală pentru că acest bărbat a evadat din închisoare. Autoritățile se duc la Adebe, ok? Se uită în ochii și îi spun: ai dreptate, suntem 99,9% siguri că acest bărbat ți-a ucis fiica și pe lângă lucrul ăsta cu siguranță a profitat de corpul ei, de a lăsat și raspinării la vedere. Încercăm să îi dăm pedepsa maximă, doar că a evadat. A evadat și, sincer, este problema ta. Ar trebui să fugi. Să fugi din acest oraș. Nu știu ce faci, e problema ta. Nu, n-avem cum să te protejăm. Nu. Și înainte să fugi din acest oraș, trebuie să spunem că înainte ca GetNet să evadeze din închisoare, ne-a spus că vrea să te omoare. Chestia asta este foarte, foarte comună în țările de genul. De obicei, infractorii amenință victimele cu moartea și fiind foarte ușor să evadezi din închisoare, ei fac asta ca victimele să își retragă acuzațiile. Cum
poate Adebe să facă lucrul ăsta? Vrea dreptate pentru fiica ei. Familia lui Getnet, surorile, soția lui sunt de partea lui. Până și autoritățile, până și doctorii, toți sunt de partea lui Getnet. Trebuie să realizăm că omul ăsta era proprietarul unei case. Avea cumva un statut mai înalt în societate, pe când Adebea noastră era o mamă singură a 2 fete și își îngrijea și sora de 15 ani. Soțul ei a plecat din țară. Soția lui Getnet a dat o grămadă de interviuri în public, la televizor, în care a spus că soțul ei nu a spălat-o pe Heaven să scape de dovezi. Ea a fost spălată în templul budist cu apă sfințită ca să-și revină. Cimentul din gură nu Adebe. În cultura noastră avem un nisip care se numește Emnet. Este practic un nisip luat din locuri sfinte, cum avem noi lumina din Ierusalim de Paște, și practic acel nisip a fost pus în gură ca să o vindece. Chestia este că în cultura lor de obicei acest nisip, da, se folosește în momentul în care ai o rană și o pui peste această rană. În niciun caz acest nisip nu este băgat în gâtul cuiva, mai ales în gâtul unei fetițe de 7 anișori care este rece la atingere. Adebe a adus pozele la televizor, le-a făcut publice, a încercat să-și facă singură justiție, dar soția lui Getnet se uită la aceste poze și efectiv râde, îi râde în față. Astea nu sunt niște poze reale. Pare că e un animal mort aici, nu? Soția lui mai spune că lumea trebuie să înceteze să speculeze pentru că îmi rănesc mie familia. Getnet este complet nevinovat. Și țineți minte că în momentul în care arătați cu un deget, celelalte 3 degete arată către voi. Cumva opriți-vă să îmbrăniți familia. Și o altă scuză de ei era că omul ăsta nu a fost prins în fapt. De ce? De ce ați crede ce spune femeia asta nebună? Este o femeie săracă care locuiește în casa acestui bărbat. Voia să nu-i mai plătească chirie. A ajuns în punctul în care s-a dus la această bară să facă un fel de demonstrație și când a fost întrebată, ok, de ce? De ce fata asta ar fi căzut de la jumătate de metru și ar fi murit? A spus că numai Dumnezeu știe. Da, i-a fost timpul acestei fetițe să se ducă pe lumea cealaltă. Dumnezeu știe. Da. Până și autoritățile erau extraordinar de frustrate că primesc atât de multă atenție din partea presei încât voiau să închidă cazul. O lună mai târziu, Getnet este găsit și este arestat, dar teroarea nu se termină aici pentru că Adebea noastră este efectiv hărțuită de familia lui. Este hărțuită ca să retragă plângerea la poliție și se duc în extremul în care această femeie își pierde jobul de asistentă medicală la care lucra de 7 ani de zile. Oamenii din online îi iau apărarea lui Getnet. Avem în felul următor, ok? Chestiile astea cred că sunt cele mai frustrante părți din acest caz. De fapt, nu sunt. Avem oameni care spun în felul următor: Getnet trebuia să profite nu numai de această fetiță, dar și de mama ei. Este vina mamei pentru că a lăsat-o singură acasă. Este vina ei că s-a decis să facă un copil în vremurile astea. Este vina ei că a născut o fetiță. Trebuia să nască un băiețel. Adebe și-a pierdut jobul și se angajează la o bancă în speranța că acolo, fiind foarte multe camere de supraveghere, o să fie mult mai în siguranță. 4 luni mai târziu se trezește că în fața băncii este o mașină care o așteaptă. Înăuntru este toată familia lui Getnet care o așteaptă cu o armă în mână. Din fericire, nu s-a întâmplat nimic, dar a trebuit să-și dea demisia și de la acel job. Nu prea putea să se mute din acel oraș pentru că încă are o fetiță de 3 anișori de care trebuie să aibă grijă. Încă are o soră de 15 ani care merge la școală. Trebuie să o susțină. Un an mai târziu, Getnet al nostru este găsit vinovat și primește o pedeapsă de 25 de ani în închisoare. În 2024, asta mă și frustrează pentru că acest caz nu este atât de vechi. 2024, acum un an de zile, Getnet și avocații lui au făcut un apel pentru că 25 de ani în închisoare este mult prea mult. După arest s-a descoperit că probabil Getnet era responsabil de alte 2 ucideri ale unor fetițe. A fost suspectat la momentul acela, dar familiile nu au putut dovedi absolut nimic și de aceea a fost lăsat în libertate. Deci șansele ca el să fi comis alte 2 crime și să fie agresat alte 2 fetițe sunt foarte probabile. De fiecare dată când s-a făcut un apel sau au trebuit să ajungă la tribunal, Getnet se uita în ochii lui Adebe și îi spune: crezi că nu o să ies de aici, Panoramo? Crezi că nu o să ies niciodată de aici? O să te omor. Efectiv, o să te omor când ies de aici. Iar Adebe încerca de fiecare dată să își ia apărarea. La un moment dat când Getnet i-a spus lucrurile astea și efectiv a insultat-o și a amenințat-o cu moartea, ea s-a uitat la el și a spus în felul următor: chiar dacă sunt doar o femeie, sunt o femeie săracă și n-am nicio putere pentru că justiția este de partea
legea ta, nu te voi lăsa niciodată să trăiești, să respiri în afara gratilor. Ăla era și momentul în care un ofițer a venit la ea și i-a spus să tacă, pentru că dacă nu tace, o va băga și pe ea după gratii. Ofițerul a venit la ADB să îi spună să tacă din gură după ce ea a fost amenințată cu moartea. Peste 330.000 de oameni au semnat o petiție să facă justiție pentru Heaven și vă las linkul în descriere, bineînțeles, dacă vreți să o semnați. Și înainte să vă las cu acest caz, vreau să vă citesc câteva cazuri similare din Etiopia. O fată de 11 ani a fost abuzată de tatăl ei și el a primit doar 16 ani de închisoare. O fată de 14 ani a fost abuzată și a decedat. Bărbatul a primit doar 19 ani de închisoare. O fată de 4 anișori abuzată de un băiat de 17 ani, el a primit 6 luni în închisoare. Mai multe fete de 8 anișori au fost abuzate de un bărbat de 41 de ani și el a primit 10 ani de închisoare. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Heaven Awad, iar până trauma viitoare, stay safe. Si iubirea mea, si fata mea. Miții, hai stai jos, fată. Hai te rog, stai jos. Hai că vreau să filmez, serios. M-a lăsat mie singură acasă. Care sunt date spre închiriere, să spunem așa, de obicei. O să ne prefacem că asta nu s-a întâmplat. Nu știu ce. S-a dat zoom, nu s-a dat zoom? Cred că așa era. Haide, mama, sari sus. Lăsați-mă în pace. Mai merge microfonul. Ce-i, mama mea? Unde ești? Vrei afară? Dacă vreți afară, nu vă mai las înăuntru, să știi.